se spune că diferența dintre cine suntem acum și cine vom fi peste 5 ani sunt cărțile pe care o să le citim și oamenii pe care o să-i cunoaștem. Așa că vă mulțumesc foarte mult că îmi dați ocazia să vă vorbesc și mulțumesc pentru invitație. Sper să pot să cunosc pe cât mai mulți dintre voi. Mă onorează invitația voastră și mă bucur că Ovidiu Oltean a creat acest concept 5MS. Nu știu dacă voi îl cunoașteți, e un prieten din Cluj și el este celebru pentru următoarea frază. Important este să câștigi, nu să participi. Eu îmi permit să nu fiu de acord cu el, îndrăznesc să nu fiu de acord cu el și vă spun că mie îmi place să pierd. Mie îmi place să pierd timpul. Îmi place să pierd vremea. Pentru că, așa cum spunea Mircea Eliade, timpul oricum îl pierdem, deoarece nu îl putem recupera. Important este să nu-l omorâm. Important este să ne-l consumăm cu activități care ne aduc valoare și ne înfrumusețează. Așa că eu îmi pierd timpul citind, în fiecare zi cel puțin o oră, de la începutul anului. Și văzând că îmi face bine, am zis că ar fi ok, ar fi bine să îi conving și pe alții să citească. Am văzut că mie îmi face bine să găsesc soluții noi și creative la provocările zilnice, atât personale cât și profesionale. Și așa că, inspirat de o domnișoară pe care cheamă de la Mureșan, care e bihoreancă, ea a ținut un discurs care se numea Cu cărțile pe față. Eu am luat fraza asta la propriu și am început să-mi pun cărțile pe față pe Facebook. Gândindu-mă că în mediul online mai ales, dar în general, cărțile ne recomandă și ne reprezintă mult mai tare decât o fac freza sau culoarea ochilor, mi-am acoperit fața în poza de profil pe Facebook cu o carte pe care o citeam. Și am dat de o explicație asta pompoasă și am fost convins că toți prietenii mei de pe Facebook o să mă urmeze cu mâniile, o să vorbim doar despre cărți, o să vedem cine a fost influențat de ce fel de carte și o să fie minunat. Sigur că n-a fost așa. 3 săptămâni, am schimbat 6 cărți și 6 poze de profil, dar nimeni altcineva nu m-a urmat. Partea mai interesantă a venit în momentul în care am convins o librărie să dea 10% reducere la cărți oamenilor care au poză de profil pe Facebook citind o carte. Aici lucrurile au început să devină interesante, pentru că în câteva zile erau nu 10, sute de astfel de oameni. Și dintr-o dată nu mă mai simțeam cel mai prost din curtea școlii. Următorul lucru pe care l-am făcut a fost să creăm o bibliotecă la un service auto. Și dacă vii cu mașina la noi la reparat, îți dăm la schimb o carte. Explicația e că o carte te poate duce în locuri și în stări în care o mașină, oricât ar fi ea de frumoasă, nu te poate duce. Și motoul este, dacă nu mai pui mâna pe volan, măcar să pui mâna pe o carte. Al treilea lucru pe care l-am făcut a fost să oferim gratuități. Am propus primăriei, de fapt primarului în direct la radio, ca în prima duminică din lună, cine merge cu autobuzul citind o carte, să circule gratuit. La cât am vorbit în presă despre asta, inevitabil au zis că sunt de acord și o să testeze acest concept. Ce am mai făcut interesant este că în 23 aprilie, când e Ziua Internațională a Cărții, la Grădina Botanică din Cluj, care este locul meu preferat din oraș, s-a intrat pe bază de carte. Arătai o carte și intrai gratuit. La începutul zilei l-am rugat pe domnul de la intrare să numeroteze cumva câte persoane intră ca la carte. Și au făcut câte o linie pentru fiecare persoană. După câteva zile am mers la recenzie. Și se pare că au fost 1230 de linii. Oamenii care intrau plătind se mirau cum de ceilalți nu plătesc. Și spuneau, băi, vezi dacă n-ai o carte la tine. Am mai făcut în aceeași idee mesajul, campania, îți face cinste să citești. Cititul te onorează și îți dă și o cafea gratis, chiar în Parcul Mare din Cluj, dacă o saborezi citind. Și de aici încolo ne-am jucat foarte mult. Am făcut o știre de scandal cu Adrian Descot, solistul de la Vița de Vie, în care el își pune cartea pe față
așa zise concubine, și mesajul era Adrian Despot, surprins surprins la Cluj, alături de pasiunea din tinerețe. Și abia la finalul știrii se divulgă că, de fapt, pasiunea din tinerețe e cititul, lectura. L-am convins, într-un mod mai ieșit din comun și vă pot spune în pauză, pe Adi Moisescu, pe care nu-l cunosc și nu știe nimeni din prietenii mei, l-am convins ca la emisiunea lui Apropo TV să poarte un tricou cu mesajul acesta. Book selfie is the new selfie. Și ne-a și ieșit. Și asta a fost minunat. Mai mult a și vorbit despre cărți și despre această idee de care am sugerat-o noi. Și am făcut o mulțime de lucruri, încă facem o mulțime de lucruri. De exemplu, am făcut primul cabinet stomatologic anticariat. Și semne de carte cu mesajul, dacă aștepți un semn pentru a citi o carte, acesta e semnul. Acredităm localuri, ceaiuri și cafenele cum e acesta cu distincții până la 5 volume, așa cum hotelurile au 5 stele, noi dăm localelor până la 5 volume și sunt care mai năstrușnice. Cea mai năstrușnică este cea legată de Wi-Fi, care trebuie să se numească Mai bine citești o carte. Și parola Am să citesc. Dacă vrei să intri pe Wi-Fi, pe internet poți, dar trebuie să-ți iei angajamentul că o să citești o carte. Miercuri facem la Cluj Gala Cititorului. Și o să întindem covorul roșu ca la Oscaruri și o să-i aplaudăm pe oamenii care merg să împrumute cărți. Mai mult decât atât, o să le cerem autograf pe cărți. Mai mult decât atât, o să luăm celebrități locale, de exemplu pe Gog, pe Cristian Gog, și el o să stea de partea cealaltă a covorului roșu și o să ceară autografe și o să-i aplaude pe oamenii care merg să citească. Toată joaca asta ne dă multă energie și ne dă voie să descoperim creativitatea din noi și faptul că ne place să jonglăm cuvintele. Și cred că de asta am fost eu invitat aici, să vă spun că fiecare dintre noi este creativ, doar trebuie să găsim modul în care este creativ. Și să vă spun de o fază, de o scenă dintr-un film care mi-a plăcut foarte mult, unde un matematician de geniu își provoca fiecare interlocutor cu următoarea provocare, cu următoarea acțiune. Îi ruga să-și întindă așa mâinile și vă rog să faceți și voi la fel. Cu degetul așa prins și cu restul în față, ridicate cât mai sus. Și îi întreba pe fiecare, câte degete vezi? Și se uită toată lumea foarte atent la degete. Și sigur că vedeți foarte bine dacă spuneți că vedeți 4 degete. Da, dacă sunt așa, aveți probabil 4 degete. Și partea interesantă este, dacă mai ridicați o dată mâna, în momentul în care nu vă uitați la degete, cât vă uitați după ele, mai departe de ele. În depărtare, dincolo de ele. Și atunci, sigur că ele se dublează și devin 8. Și cam asta e mesajul. Dacă vrei să vezi soluția la o problemă, nu te concentra pe ea, uită-te dincolo de ea. Mulțumesc!